Salutare, măi, românașilor! Trebuie să continui discuția subiectului autoapărare și dreptului de port armă, căci am lăsat-o prea în aer și aș mai avea foarte mult de spus. Probabil asta e partea a doua și cred că va fi mult mai scurtă decât partea cealaltă care am postat-o deja. Vreau să spun că în în condițiile actuale de aici, de cel puțin din Statele Unite, um, sunt, sunt multe presiuni politice și sociale și de îndoctrinare a populației de a vedea o lume, de a vedea o lume ideală, utopică, imposibilă. Este o lume imaginară care copiii au astfel de idei și imaginații că um, sunt în timpul, deci este o atitudine de cineva trebuie să aibă grijă de mine și acel cineva este guvernul, este statul și statul parcă nu e făcut de tot de oameni care nu sunt mai deștepți ca noi. Au anumite calități, să le numim, care mai de mult le numeam defecte, dar acum se pare că sunt calități pentru a reuși să ajungi în zona respectivă. Și acești utopici, indivizi care cred că putem ajunge într-o societate perfectă, încearcă să le ia și sunt și foarte fricoși. Le frică și de umbra lor. Acești indivizi sunt aceia care încearcă să ne țină safe, în siguranță pe noi. Dacă ar fi după ei, am merge, cred că nici nu avea dreptul să mergem cu mașina, decât numai cu 20 de km pe oră. Ar trebui să purtăm căști când mergem cu bicicleta și cotiere și, deja trebuie să le purtăm. Pe anumite locuri publice trebuie să porți cască și n-am mai avea să ieșim afară, n-am mai avea voie să ieșim afară, bănuiesc, după o anumită oră, că e întuneric și foarte multe lucruri se pot întâmpla când e întuneric și dacă trebuie să stai acasă. Nu mai avem voie să avem cuțite, pentru că cuțitele le pot fi folosite la mai știu și eu ce. Și așa mai departe. Deci așa nu mai faci nimica. Stai numai ca o plantă, te uiți la televizor, ți telefonul și faci ordine online. Îți iei lucruri care ți aduc la scară casei, le iei și nu mai mergi la ajungi la cumpărături. Stai numai și devii obez, lucrezi de acasă și mai știu și eu ce. Asta e. Și acești copii care le e frică, au anxietate să iasă în lume și să încerce și să împingă limitele vieții și să trăiască din plin, încearcă să ne impună nouă și la alții care au alte viziuni, să ne limiteze satisfacția de a trăi, fără a-i răni pe alții. De exemplu, cu ce dreptul meu de a avea o armă în casă sau în posesie îl limitează lui dreptul de a trăi. Cu ce, așa, dacă aș folosi arma aia într-un mod negativ, da, înțeleg aia. Dar așa se poate întâmpla cu orice lucru. Poți să iau un bolovan și să dau un cap. Ce faci? Distrugi toate pietrele și le facem în pietriș, în ce? În zgură? În ce zgură? Ce le facem? În nisip? Prostie. Și așa aici, mașinile. Mașina se poate folosi în multe feluri. Să nu mai vorbim că are cât 50 de litri, 40 de litri de lichid flamabil. Ca și cum ai o canistră și să nu mai vorbim că aceia dobitocii care au YouTube sunt foarte atenți pentru că ei fac parte din grupul ăsta. Și deci orice lucru se poate folosi în termen negativ. Și bicicleta. Dacă ție nu-ți place ca eu să am armă, nici mie nu-mi place tu să ai câine. Câinele ăla scapă și mă mușcă. Și mulți din ei au câini. Nu sunt împotriva câinilor. Dar am folosit ca un exemplu. Pentru că ăștia mai repede au câini decât să facă copii. De ce? Pentru că să ai copii
necesită multă responsabilitate, multă muncă și ăștia sunt copii cu copii, nici n-am vrea astfel de situație, deși este actuală. Deci dreptul de a nu te deranjează pe tine, n-ar trebui să deranjeze pe tine plăcerea mea, de exemplu. Dacă eu zbor, care ți-e problema ta eu să pot zbura, să am aparat de zbor? Că mă pot accidenta eu, pe tine grijă și îi spui la tata de sus să-mi oprească mie, să mă limiteze mine să nu zbor, că dacă mă accidentez și după aceea asigurările trebuie să plătească bani și avocații. Deci această idee că cum aveai în clasă când erai mai mic, la școală, și aveai câte unul căcăcios ăsta care era părâciosul clasei și când făceai ceva te pâra. Oh, Emil, o sări gardul. O luai în freză a doua zi de la tovarășul sau tovarășa sau mai știu și eu cine. Și mai departe, și așa aici. Merge repede și te spune că dacă ne limităm fiecare la fiecare drepturile, ajungem să fim viermi în lumea asta. Dacă eu mă simt, mi-e frică că tu ai o mașină mare, că mă lovești sau lovești pe cineva și omori, nu mai faceți mașini mari, nu? Adică tu te și poartă, mergi cu mașina aia mare, care e problema? Că poți folosi în lucru negativ, poți folosi orice într-un lucru negativ, incluzând ăsta, de folosit. Dacă chiar e până aici, nu? Asta este atitudinea aici, și problema este că sistemul aici este făcut în așa fel încât teama asta de discriminare este împinsă la extrem, la așa extrem încât trebuie oricine să aibă acces la orice, indiferent de abilități, pentru că se numește discriminare. De exemplu, toată lumea trebuie să termine aici o facultate. Indiferent de abilități, te prezinți la școală cu un pix, termin facultate. Nu așa merge. Unii oameni, pentru că altfel diluezi calitatea. Dacă diluezi calitatea, e o societate de nepregătiți. Deci cum vrei să faci cu ea? Cum vrei să înaintezi? Cum vrei să fii în competiție cu chinezii? Sau mai știu și eu ce alții? Nu poți. Pentru că e o societate nepregătită. Nepregătită. Dar cu niște denumiri. Deci, ai profesori universitari care probabil că nu sunt nici măcar de ăștia, clasele 1-4. Nu jignesc pe cei de 1-4. Dar vreau să zic ca și cerințe. Îți trebuie mult mai multă privire de ansamblu și așa mai departe. Unul care învață până la 1-4 sau unul de la facultate, nu? Deci e normal, nu jignim pe nimeni, asta e realitatea. Și ai indivizi aici că nepregătiți, în poziții mari, se prejudicează instituția. Cine pierde? Tot noi pierdem în final. Și acești indivizi, din păcate, ajung la putere și acești indivizi nu gândesc mai departe decât propriul interes de copil în corp de adult și încearcă să-ți oprească ție, să îți trăiești viața. Sunt niște chestii utopice și nu neapărat că ei sunt niște, cum era aia, useful idiots. Idioți pe care îi folosești. Așa sunt ăștia. Că sunt alții în spate care de fapt îi împing pe dobitoci ăștia, lucrează prin ei ca să te oprească pe tine. Care ai alte idei mai libere, vrei să fii liber, aia nu-i bine. Liber și independent. Aia creează probleme. Ca și la școală. Îți aminte, clasa 1-4, momentul de formare. Erai mai, ce știu, nu ascultai, nu stăteai în linie, comentai, spuneai nu-i drept. Ce s-a întâmplat cu ăștia? Trebuiau regimentați. Te regimentau, te băteau, așa. Și așa aici, nu te bat, da? Te dau afară. Te distrug economic, financiar, nu mai poți să mai trăiești. E mai rău decât dacă îți dă 2 palme. Și asta se întâmplă aici. Deci asta e cu dreptul de apărare, inclusiv atunci când a fost adoptat amendamentul al doilea la Constituția Statelor Unite în 1791, acolo îți spune dreptul de a avea armă. Nu-ți spune ce armă. Sunt aici topitoci care spun, păi nu-ți dă dreptul să ai armă automată sau military style sau nu știu eu ce. Spune cine. Păi nu ai avut ei în minte atunci. Dacă folosim aceeași logică, dreptul de free speech, da? De a avea un ziar, să nu fie infringed, da? Să nu fie violat.
Atunci unde e internetul? Păi n-aveau internet, nu se refereau la internet, nu se refereau atunci la televizor, nu? Atunci nu se pune la televizor dreptul de exprimare, pentru că nu era, nu, ea n-a avut în minte televizorul, ea a avut numai ăstea, newspapers, ziarele, nu? Ca să vedeți ce imbecili, și sunt ăștia, profesori la universități, profesori care fac, care intră în politică, sunt tot felul de sfătuitori pe lângă politicieni. Și ei îți aduc argumentul ăsta. Păi ăia nu au avut în minte, aveau muschetă. Și ce? Trebuie să dau numai muschete, să mă dau vânătoare sau ce? Că nu, aia aveau ei în minte? Pe atunci și tu, nu mai ai, gata, televizorul s-a terminat, computerul s-a terminat, nu mai ai, merem înapoi la ziar. Nu? Sau ce? Și vorbești cu intelectuali. Nu sunt intelectuali, așa sunt vânduți. Sunt vânduți. Nu sunt intelectuali onești. Au interese, sunt plătiți, au poziții. Ideea asta că eu îți limitez ție viața pentru că mie nu-mi place ceva, dar fără să mă deranjeze, de preferință. Nu te oprești să-ți iei un pistol și tu? Că tu mă oprești pe mine să-mi iau pistol. Bine atunci, mergi la maică-ta la spital? E bolnavă? Mie nu-mi place să mergi la maică-ta la spital. Nu te duci. N-ai voie. Pentru că, nu știu, mergi pe stradă și poate te lovește unul cu mașina și te omoară. Și eu sunt foarte îngrijorat și îmi pasă de tine. Cu empatie. Discutăm de empatie și în altă întâlnire de asta. Cu empatia omoră omul, știi? Eu sunt așa de empatic pentru tine de nu trebuie să faci nimica. Doamne ferește să întâmplă ceva cu tine. Nu vezi? Ne-o prostit cu centura de siguranță când conduce mașina. Altă chestie. De ce? Trebuie să porți cască atunci când mergi cu motocicleta. De ce? Bă, vrei să porți cască? Poartă 10 căști. Vrei să porți când conduci mașina de asta în cruce, ca la centura de siguranță, ca la Formula 1, poartă ca o mumie dacă vrei, fă-te. Dar nu mă obliga pe mine. Dacă eu vreau să mor, care-ți problema? Să nu mai merem nici în chestia asta. Cu eutanasia. Nu ai voie să faci eutanasia. N-ai voie să te omori. N-ai voie să îl ajuți pe cineva să se omoare. Chiar dacă îți dă în scris. Nu ai voie. De ce? De ce? Păi, mergem în 1930 și cât? În țara asta a semnat că e bankrupt. A dat faliment. Și colateralul sunt oamenii. Mergem acolo? Este teoria conspirației. Citiți. Citiți și vedeți. Cu ce a plătit statul bankruptcy? Cu colateralul. Și colateralul am fost noi, cetățenii americani. Deci de-aia nu vreau să murim noi. Nu, domne. Vreau să mă omor. Eu vreau, de exemplu, să-l ajut pe ăla să se omoare, că ăla mă roagă pe mine. Și-o băga pixul în viață și acum mai vrea să se omoare. Nu. E ilegal. Băgăm la pușcărie pe ăla, Kevorkian aici. L-au ajutat pe nu știu care și pe nu știu care i-a ajutat să se omoare. Păi dacă vreau să mă omor, câte metode nu am? Nu am nevoie de unul sau altul, nu? Mă rog, asta e altă conversație. Dar la fel, alții îți spun ție ce să faci. Dacă eu mă mor pe mine, care-ți problema ta, băi, vecinul? Că ai copii? Păi și tu ai copii. Uite la ăștia care au copii din flori. Ce facem cu ei? Le dăm bani ca să facă mai mulți. Le merg la serviciu, stau acasă și... Nu? Suntem într-o problemă mare pentru că acești adulți care au fost indoctrinați cu aceste idei au ajuns la putere, au ajuns în poziții, pentru că societatea are nevoie de ei. Nevoie de ei pentru că ai nevoie de unul să îți zică ce să faci, un om care să facă 10 ore un meeting și să vorbească întrunire la serviciu. De ăștia papagani mulți. Mai greu cu făcutul, știi? Toți, dă-i, hai mă, facem. Nu, tu faci, eu nu mă vă spun ce să faceți. Da? Eu nu am niciun pic de expertiză, știi? Eu nu am expertiză de organizator. Eu vă organizez, am leadership skills, de conducător. Bine. Capul în jos, știi, ca în Alice in Wonderland. Sus, jos, sus și așa mai departe, ca să nu mergem și la Orwell, George Orwell, 1984. Hai că închid și uite că am vorbit iară de 14 minute, ori pe 15. Stați puternici și stați deștepți, că avem nevoie.